Salut! Un produs nou, avertizori polifonici, set 4+1. După cum se observă, setul vine cu geantă pentru transport solidă și include bateriile. Avertizorii sunt prevăzuți cu o carcasă de plastic. În situația în care sunt transportați pe buzbari, se folosește această carcasă. Avertizorul. 3 potențiometre pentru reglat volumul, sensibilitatea și tonalitățile. Butonul on-off. În partea de sus a butonului on-off, deci în poziția de sus, se reglează culoarea avertizorului. 6 culori. Și de pe butonul din mijloc se reglează intensitatea luminii. La jumătate avertizorul este închis, iar jos avertizorul intră în așteptare, aici funcționează. Sunetele polifonice, mai multe trepte de reglare a tonului, 8 trepte. După cum se observă, pe run LED-urile rămân aprinse continuu și pe drop clipesc intermitent. Butonul de sus se reglează volumul foarte tare, în 8 trepte, până la minim 0. Avem și sensibilitatea. Cea mai mare sensibilitate sună imediat. Tot așa se reglează în 8 trepte. Avertizorile este prevăzut cu mufă jack pentru conectarea swingerului luminos. Bateriile se introduc cu ajutorul unei șurubelnițe. Trebuie desfăcut acest capac. Aparent e mai greu de introdus bateria, dar capacul oferă protecție la apă mărită. Se închide pe garnitură de cauciuc. Setul e prevăzut cu șurubelniță și șuruburi de rezervă. Situația în care se pierd aceste șuruburi, deși e greu. O construcție robustă, un avertizor chiar greu la prima impresie. Pe zona de așezare a lansetei cauciuc, acesta este bine fixat în carcasă și dă impresia că face corp cu carcasa, dar este separat, este cauciuc, acesta e plastic. Acum stația. La fel, bateriile se introduc cu ajutorul șurubelniței. Avem butonul on-off. Stația a pornit. De aici se reglează, de pe același buton, prin apăsare scurtă se reglează volumul. Pe drop
stația clipește, pe RAN rămâne aprinsă. Dacă schimbăm culoarea avertizorului, aceasta este preluată și de stație. Dacă schimbăm tonul avertizorului, acesta e preluat și de stație. Pe stație mai avem funcția mute, deci se reduce la 0 volumul, și vibrație, butonul din mijloc pentru vibrație. Și pe ultimul buton avem lampa de veche. Pe timp de noapte, odată activată funcția, în momentul în care se întunecă, lampa pornește. Pentru a scoate lampa, apăsăm încă o dată pe butonul din stânga. Avertizorul funcționează cu 2 baterii tip AA, iar stația cu 3 baterii. Setul vine cu bateriile incluse. Carcasa bine închisă, din toate punctele de vedere, cum spuneam, inclusiv bateriile sunt foarte bine hermetizate. Cam acestea ar fi de spus despre avertizorii polifonici. Vă mulțumesc!